domnul colonel Surcanu, un gău care e mare cuceritor, se dă la fete, un gău se dă la fete. Întotdeauna a avut succes la fete. Domn profesor, eu vă filmez acum. Filmez. Dacă aveți ceva de spus, puteți să spuneți. La mulți ani! La mulți ani? La mulți ani. De ce nu l-ai dat pe bucățică? La mulți ani cu sănătate! Bucățică e scump la vedere. Băi, Vasile, zi ceva, băi, băiete, pe moldovinești. Băi, șara, măse, treaba ta, Vasile. Băi, stai că n-a venit vremea ta. Băi, nu știi și băuturii asta, băi, încearcă, o gust. Pe italian. Băi, dar nu... Hai că îți spune Radu ce băutură. Treaba ta, Vasile, în cur nu stai, izmene n-ai și popa vine. Treaba ta, Vasile.